Salutare, dragilor! Bună! Suntem Flaviu Și Luminița! Pentru câteva zile suntem în sud-vestul României și acum suntem la Portul Cultural Cetate. Ansamblul de clădiri de la Port Cetate a luat naștere pe la 1880, când aici era portul agricol. Practic toate grânele care plecau spre Occident treceau pe aici și erau verificate. Odată cu 1945, când grânele au luat direcția Moscovei, locul s-a desfințat și aici s-a format un punct de frontieră. După 1989, locul a fost renovat și acum sunt unități de cazare aici. Dacă vreți să serviți masa aici lângă Dunăre, puteți veni liniștiți, peisajul e superb. Doar sunați înainte să vedeți dacă e deschis. Locul este chiar pe malul Dunării. Aici este România, iar aici Bulgaria. Iar de aici mergem în Calafat, să vizităm orașul vechi de pe malul Dunării. Suntem în Calafat, la una dintre cele mai emblematice clădiri din acest oraș, Palatul Marincu. Acest palat adăpostește Muzeul de Artă al orașului Calafat și a fost construit între 1905 și 1907 de către arhitectul Paul Gauthieron, același arhitect care a construit Palatul Cec, Palatul Cotroceni și Biblioteca Centrală Universitară Carol I, toate trei din București. Muzeul adăpostește colecții de artă al unor mari artiști, cum ar fi Nicolae Grigorescu, Teodor Paladi sau Henri Catargi. Ca fapt divers, în cartea de onoare a muzeului am găsit semnătura regelui Mihai. Acesta a vizitat muzeul în 1998. Dragilor, se pare că atât a fost din Calafat. Acum ne îndreptăm spre Drobeta ca să vedem ce are de oferit orașul. Să sperăm că are, mai ales o cafea. Am ajuns la piciorul lui Traian, pe care din păcate l-am găsit așa, dar pare că se vedea mai frumos de la Muzeul Regiunii Porților de Fer, pe care intenționăm să-l vizităm mâine dimineață, nu? Da.
având în vedere că stăm 2 zile. Și vă recomandăm cu drag să nu ne urmați exemplul nostru, să nu puneți pe Google Maps piciorul podului Traian și să veniți pe strada portului. Și imediat o să vă arătăm de ce. Bad idea. 12 seconds later. Așa e drumul, am ajuns înapoi la mașină, plin de noroi. Noi acum o să mergem să căutăm un loc drăguț unde să mâncăm și dacă ne va plăcea, o să lăsăm în descrierea videoului detaliile acestuia. Ne vedem mâine! Day 2. Așa cum am promis, astăzi am ajuns la Muzeul Porților de Fier pentru a vedea piciorul podului Traian de sus. Podul lui Traian a fost construit în perioada 103-105 de către arhitectul Apolodor din Damasc la ordinele lui Traian. Dar imaginați-vă care era mirarea dacilor care erau cu bâta de lemn după ei, în timp ce vedeau această construcție măreață care se apropia de ei și era construită zi de zi venind tot mai aproape. Încă se păstrează un picior asemănător și pe partea sârbească, deci acest pod, dacă s-ar construi acum, ar uni România de Serbia. În curtea muzeului poate fi vizitat și castrul roman, dar mie cel mai mult mi-a plăcut amfiteatrul roman, care a fost descoperit abia în 2010. Practic ieri. Este unul dintre cele 4 amfiteatre romane din România, cel mai cunoscut fiind la Ulpea Traiana. În curtea Muzeului Porților de Fier se află o bornă a drumului Via Transilvanica, ce leagă Putna de Drobeta Turnul Severin. Am mai văzut o bornă a Viei Transilvanica și la Biertan și ne-am făcut un deziderat din a străbate drumul ăsta cândva. Și dacă n-ați văzut vlogul de la Biertan, puteți să-l vedeți pe aici, pe undeva sus. Nu știu. Aici. Aici, acolo? Da. Dragilor, aici se încheie vlogul nostru de astăzi. Vă mulțumim că ați fost alături de noi și ne vedem la destinația viitoare. Iar dacă ați ghicit care este acea destinație, lăsați în comentarii. În curtea muzeului poate fi În curtea muzeului poate fi vizitat și castrul roman, dar mie cel mai mult mi-a plăcut. Mă bâlbâi.